one of the spiritual disciplines that we've been dealing with in the past few weeks. În această dimineață este privilegiul meu de a vorbi despre una din disciplinele spirituale despre care vorbim în ultimele săptămâni. First of all, let me thank my beautiful translator, Rebecca. Și în primul rând vreau să-i mulțumesc frumoasei mele traducătoare, Rebecca. Da. For the past few weeks, we've been listening to some different kinds of spiritual disciplines. Does anybody remember who spoke about what in the past few weeks? Deci în ultimele 3 săptămâni am vorbit despre discipline spirituale. Cine își amintește ce s-a vorbit și cine? Eu știu că am vorbit Răzvan cu Wendy. No, prima a fost Sava. Faci că Sava. Prima a fost Sava. Sava preached about posting. Fasting. Deci Sava a vorbit despre a ține post. Nu despre postarea pe internet. And then Louise, she spoke about something different again. Apoi Louise a vorbit despre ceva diferit. Anybody remember? Cine își amintește? About study, this is correct. Despre studiu, corect. And then Razvan spoke about something last week. Apoi săptămâna trecută Răzvan a vorbit despre ceva. Meditație. About meditație. Despre meditație. Christian meditation. Meditație creștină. Hai să specificăm. And some people have been asking this week about Christian meditation. It's a new concept for them. Unii oameni în această săptămână și-au pus mai multe întrebări despre meditație creștină. Este un concept nou pentru ei. Today I'm not speaking about any of those 3 disciplines. Dar astăzi nu vorbesc despre nici una din aceste discipline. Speaking about one that is near to my heart. Vorbesc despre alta care este aproape de inima mea. Some of you know that I walk. Unii dintre voi știți că eu mă plimb foarte mult. I don't like to walk. Mie nu-mi place să mă plimb. But God has allowed me the privilege to walk and to pray. Dar Dumnezeu îmi dă privilegiul de a mă plimba și să mă rog. When we speak about discipline, it's a word that sometimes has a negative meaning for us. Atunci când vorbim despre disciplină, este un cuvânt care uneori are o conotație negativă pentru noi. We think it's some kind of punishment sometimes. Ne gândim că uneori parcă este un fel de pedeapsă. But this is not what a spiritual discipline is in our lives. Dar nu asta este o disciplină spirituală în viața noastră. It's something like when a person goes to boot camp and they come back different. Seamănă puțin cu momentul în care cineva pleacă într-o tabără de antrenare și se întoarce altfel. They make them crawl through the mud and climb over fences and get all strong and fit. În tabără aceea trebuie să meargă târâși prin noroi, să se cațără peste garduri și tot fel de lucruri și ajung acasă și sunt într-o stare foarte bună fizică. And once they come through this discipline, they're a changed person. Și după ce trec prin această disciplină, sunt persoane diferite. Well, spiritual discipline in these sermon series have given us rigorous spiritual training. Deci aceste discipline spirituale despre care vorbim în această serie ne dau un antrenament chiar riguros și spiritual. For the purpose of godliness. Ca să devenim mai mult ca și Dumnezeu. They're very godly habit patterns that we can apply to our lives. Sunt de fapt niște obiceiuri dumnezeiești, putem să spunem așa, pe care putem aplica în viața noastră. And I believe that prayer, along with reading God's Word, is one of the most important disciplines in a Christian's life. Și cred că rugăciunea care vine împreună cu citirea Cuvântului lui Dumnezeu este una din cele mai importante discipline din viața unui creștin. First of all, think about it. What do you think is prayer? What is your concept of prayer? În primul rând, haideți să ne gândim care este conceptul vostru sau definiția voastră pentru rugăciune. This morning we're going to go through quite a number of scriptures, so that's why you've been given the paper and pen. Această dimineață o să amintim foarte multe referințe din Biblie, de aceea ați primit hârtie și fix ca să le puteți nota și acasă să le... Not for drawing flowers or sending all notes to the person next to you. Deci nu este ca să desenați flori sau să scrieți notițe persoanei din față sau din spate sau de lângă. Prayer is simply speaking with God. Rugăciunea, în modul cel mai simplu, înseamnă să vorbești cu Dumnezeu. It's communion with God. Este o comuniune cu Dumnezeu. Now we, especially women, we can talk with people all the time. Noi, mai ales femeile, știm să vorbim cu oamenii în continuu. Husbands and wives often talk together. Soțul și cu soția adesea discută împreună sau uneori discută. Close friends meet together over a coffee and we talk non-stop. We can talk.
prietenii apropiați se întâlnesc la cafea și pot să vorbească non-stop. Prayer with God is just the same. Rugăciunea cu Dumnezeu este același lucru. We can't have a close relationship with God unless we talk with Him. Nu putem avea o relație apropiată cu Dumnezeu dacă nu vorbim cu El. We can't have a close relationship with anybody unless we spend time with them. Nu putem avea o relație apropiată cu nimeni dacă nu petrecem timp cu acel But when we're living our life, it's quite easy for us to forget about talking with God. Dar în mijlocul vieții de zi cu zi, este ușor pentru noi să uităm să vorbim cu Dumnezeu. But thankfully, God gave us good instructions on how we should pray and how we shouldn't pray. Dar din fericire, Dumnezeu ne-a dat instrucțiuni clare despre modul în care ar trebui să ne rugăm și nu ar trebui să ne rugăm. And in Matthew chapter 6 verse 5, He tells us not to stand in the street corners with loud voices and shout. Și Matei 6:5, primul pe care îl puteți nota, da? Ni se spune că nu trebuie să stăm în colțul străzii și să strigăm cu voce tare atunci când ne rugăm. I'm not sure if I have the most difficult spiritual discipline. Eu nu știu dacă acest mesaj pe care l-am astăzi este disciplina spirituală cea mai dificilă. But I do pray that I'll manage to keep your attention. Dar mă rog că o să reușesc să vă captez și să păstrez atenția voastră până la final. I want to explain a little bit more about prayer. Vreau să explic un pic mai mult despre rugăciune. When I was preparing for preaching today, many things were coming into my mind. Atunci când mă pregăteam pentru mesajul de astăzi, multe lucruri mi-au venit în minte. And as it is when you study something, you begin to learn a lot more, things that you didn't understand. Și așa cum știți, când începi să studiezi un subiect, înveți tot mai multe, afli tot mai multe lucruri pe care nu le știai. At the first look of prayer, we probably think it's easy. Probabil, la prima privire asupra subiectului de rugăciune, ne gândim că este simplu. Let's do it quickly and just get it over with. Hai să facem repede și să scăpăm. But that's not how God asked us to pray. Dar nu așa ne cere Dumnezeu să ne rugăm. Let's look at the Bible and see some of the things that are said there about prayer. Haideți să ne uităm în Biblie, să vedem lucrurile pe care Dumnezeu le spune acolo despre rugăciune. Most Christians are not even aware of the fact that there are several types of prayer. Majoritatea creștinilor nici măcar nu sunt conștienți de faptul că există mai multe tipuri de rugăciune. And if we use the wrong type of prayer when we're praying because of our ignorance, sometimes our prayers won't work. Și dacă folosim tipul greșit de rugăciune într-o circunstanță, s-ar putea să nu mai aibă efect. We have to make sure that we're applying the right form of prayer mentioned in the Bible to have different functions. Trebuie să ne asigurăm că folosim tipul corect de rugăciune bazat pe circunstanțe și pe funcția pe care trebuie să le îndeplinească. The first thing that I wanted to write down here on your paper is the prayer of faith. Primul lucru pe care aș vrea să vă notați, primul tip de rugăciune este rugăciunea făcută cu credință. In James 5:15 we read, Iacov 5:15. And the prayer of faith will save the one who is sick, and the Lord will raise him up. Rugăciunea făcută cu credință îl va face bine pe cel bolnav și Domnul îl va însănătoși. In this context of prayer, it's offered in faith for someone who is sick, asking God to heal them. În acest context, rugăciunea este oferită cu credință pentru cineva bolnav și cu cerința ca Dumnezeu să-l vindece. When we pray, we are able to believe in the power and the goodness of God. Atunci când ne rugăm, putem să credem în puterea și în bunătatea lui Dumnezeu. In Mark 9 verse 23 it says, everything is possible for him who believes. Marcu 9:23 spune că toate lucrurile sunt posibile pentru cel care crede. The prayer of faith is also known as the petitions prayer. Rugăciunea de credință este și rugăciunea de cerere. It's the prayer that most people think of when they're using the term prayer. Acest tip de rugăciune este, de fapt, rugăciunea la care se gândesc cei mai mulți atunci când rostesc cuvântul rugăciune. Petition prayer is between you and God. O rugăciune de cerere este între tine și Dumnezeu. It's you asking God for a particular outcome when you pray. Înseamnă că tu îi ceri lui Dumnezeu o împlinire specifică atunci când te rogi. In Mark 11 verse 24, în Marcu 11:24, Jesus says, Iisus spune: Therefore I say to you, whatever things you ask in my name, when you pray, believe that you receive them and you will have them.
De aceea vă spun că toate lucrurile pe care le cereți atunci când vă rugați, să credeți că le-ați și primit și ele vi se vor da. The rule here is to consider that when we pray, not after we pray, not when we feel something, nor when we see something, but whenever we pray, we must believe that God has given us what we're asking. Regula aici spune că atunci când ne rugăm, nu după ce ne rugăm, sau nu atunci când vedem anumite lucruri, sau doar atunci când simțim anumite lucruri, dar atunci când ne rugăm să avem credința că Dumnezeu poate să facă ceea ce cerem. Now we all know that's easier said than done, don't we? Știm cu toții că asta e foarte ușor de spus și mai greu de făcut, nu-i așa? In Hebrews 11 verse 1 it says, În Evrei 11:1 spune, now faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. credința este o încredere în lucrurile nedăjduite, o certitudine cu privire la lucrurile nevăzute. What we have to realize that our faith is substance, it's something real, something tangible. Trebuie să ne dăm seama că credința noastră este ceva tangibil, este substanță acolo. It's the evidence that we cannot see yet. Sunt anumite probe, anumite dovezi pe care încă nu le vedem, dar există. In Mark 11 we've already read it in verse 24. În Marcu 11:24 am citit deja. It says we have to believe that we've actually received it and it will be ours. Spune că trebuie să credem că am primit un lucru și acel lucru va fi al nostru. It doesn't say when it'll come. Nu ni se spune când va veni acel lucru. It doesn't say when we'll see the results of these prayers. Nu ni se spune când vom vedea rezultatele acestor rugăciuni. It doesn't say how long we'll have to wait for God to answer our prayers. Nu ni se spune nici când trebuie să așteptăm ca Dumnezeu să răspundă rugăciunilor noastre. And I believe that this is when so many Christians become discouraged, waiting for God to answer prayer. Și eu cred că acesta este momentul în care mulți creștini ajung să fie descurajați, în timp ce așteaptă ca Dumnezeu să răspundă rugăciunilor lor. But what we have to realize is that God lives in the one eternal now. Dar ceea ce trebuie să încercăm să înțelegem este faptul că Dumnezeu trăiește acum. Pentru eternitate El trăiește acum. What I mean is there's no present with Him, there's no past with Him, He is eternal. Adică ce vreau să zic este că nu există trecut sau viitor cu Dumnezeu, El este etern. El există etern, acum. But we as temporal beings find that very difficult to understand. Dar noi suntem ființe legate de timp și atunci pentru noi este foarte greu să înțelegem acest lucru. God answers prayer, specific prayer, in line with His word. Dumnezeu răspunde la rugăciuni specifice în concordanță cu cuvântul Lui. But it is our faith that brings the answer out of the spiritual world into the physical world. Dar credința noastră aduce răspunsul lui Dumnezeu din lumea spirituală în lumea fizică. I want to say that again. Vreau să mai spun acest lucru. It is our faith in God Credința noastră în Dumnezeu that brings that answer out of the spiritual world into the physical world. aduce răspunsul la rugăciune din lumea spirituală în lumea fizică. How many times in the scripture does Jesus say to someone, according to your faith? De câte ori nu spune Iisus în Evanghelie cuiva, facă-ți se după credința ta? He referred to people's faith constantly. El s-a referit în mod constant la credința oamenilor. And even if it was His power that healed people, Și chiar deși era puterea Lui ceea ce vindeca oamenii, He always credited their faith with being the catalyst. el tot timpul spunea că credința acelui om era catalizatorul. In fact, when Jesus went to His hometown, De fapt, atunci când Iisus s-a dus în orașul lui de unde era el, we read that He did not do mighty works there because of their unbelief. citim că el nu a făcut minuni mari acolo datorită necredinței lor. In the NIV it says because of their lack of faith. Într-o altă traducere a Bibliei spune că din cauza lipsei credinței lor. Do you think that Jesus somehow he lost his power suddenly as he went home? Credeți că Iisus și-a pierdut puterea într-un mod așa instantaneu atunci când a ajuns acasă? When he visited his hometown in Nazareth, Atunci când s-a dus acasă la Nazaret, his power had never changed. puterea lui Iisus nu s-a schimbat niciodată. But what had changed was the level of faith mixed with the power, his power, that causes miracles to happen.
Ce s-a schimbat era nivelul credinței, care, în combinație cu puterea Lui, face ca minuni să se întâmple. The people there in his hometown just didn't believe that he could heal. Oamenii de acolo, în orașul lui, nu credeau că El poate să vindece. A simple explanation for this. O explicație simplă pentru acest lucru. God will not do something against our will. Dumnezeu nu va face ceva împotriva voinței noastre. God cannot and will not violate free will. Dumnezeu nu poate și nu va face acest lucru, adică să treacă peste voința liberă a omului. If we don't have faith to do something, He won't automatically override our lack of faith. Dacă noi nu avem credință să facem ceva, El nu o să treacă pur și simplu peste această lipsă de credință a noastră. What are you praying for today? Tu pentru ce te rogi astăzi? The next prayer that I'm going to speak about is the prayer of agreement, also known as corporate prayer. Următorul tip de rugăciune despre care vreau să vorbesc astăzi este rugăciunea de învoire sau rugăciunea împreună cu alții. In Acts 1 verse 14, În Fapte 1 cu 14, after Jesus' ascension, it says that the disciples all joined together constantly in prayer. după înălțarea lui Isus la cer, ucenicii au stăruit împreună în rugăciune. Later, after Pentecost, the early church devoted themselves to prayer. Mai târziu, după ziua Cinzecimii, biserica primară din nou a stăruit în rugăciune, s-a devotat rugăciunii în Fapte 2 cu 42. Their example encourages us to pray with other people too. Exemplul lor ne încurajează și pe noi să ne rugăm împreună cu alții. In Matthew 18 verse 19 it says this. În Matei 18 cu 19 citim: Again I tell you that if two on earth agree about anything you ask for, it will be done for you by your Father in heaven. For where two or three come together in my name, there am I with them. Din nou, adevărat vă spun că dacă doi dintre voi se înțeleg pe pământ să ceară un lucru oarecare, le va fi dat de Tatăl meu care este în ceruri. Căci unde sunt adunați doi sau trei în numele meu, acolo, în mijlocul lor, sunt și eu. This is why when we call prayer meetings, when churches call prayer meetings, it's very important for as many of us to attend as we can. De aceea, atunci când sunt întâlniri de rugăciune la biserică, este foarte important să mergem cât mai mulți. Immediately we see that for the prayer of agreement to work, the people involved in the prayer have to agree. Deci putem să înțelegem foarte ușor faptul că condiția pentru care să funcționeze rugăciunea de învoire este ca oamenii care sunt adunați să fie de acord cu un lucru, să învoiască împreună pentru un lucru. We cannot guess what someone else wants or what someone else is believing for. Nu putem să ghicim ceea ce vrea altcineva sau lucru pentru care are credință persoana de lângă noi. And God cannot and will not answer our prayers for someone else that's against that person's will. Și Dumnezeu nu o să răspundă rugăciunilor noastre pentru o altă persoană dacă persoana respectivă nu dorește să se întâmple acel lucru. I do this often, you know, I pray for things for people. Eu fac acest lucru des. Eu mă rog pentru oameni anumite lucruri. Things that I think that they need, I pray for them. Lucruri care eu cred că oamenii aceia au nevoie de aceste lucruri. Eu mă rog pentru asta. But I didn't understand until I've done this study that sometimes that won't work. Dar până nu am studiat acest lucru, nu mi-am dat seama că lucrurile astea nu au cum să funcționeze. To use this prayer of agreement, we must be sure that the person with whom we are praying agrees. Deci ca să ne rugăm rugăciunea de învoire, trebuie să ne asigurăm că persoana cu care suntem este de acord, este în același gând cu noi. If someone asks us to pray in agreement with them, we need to ask, what specifically do you want us to pray for? Dacă cineva ne roagă, te rog, roagă-te în acord cu mine, atunci trebuie să întrebăm, ok, pentru ce ne rugăm? Pentru ce credem? We must make sure that we're in perfect agreement about what our prayer request is. Trebuie să ne asigurăm că suntem de acord, că ne învoim asupra acelui lucru pe care îl cerem. Especially before we join with another believer in the prayer of agreement. Mai ales înainte să ne alăturăm unui alt credincios în rugăciunea de învoire. And this is the prayer of faith, and now the prayer of agreement, also known as corporate prayer. Deci, întâi am avut rugăciunea credinței, apoi rugăciunea de învoire. But another prayer that I read about is the prayer of request, of supplication. Dar alt tip de rugăciune despre care am citit este rugăciunea de cerere. We have to take our requests to God. Noi trebuie să aducem cererile noastre lui Dumnezeu. In Philippians 4 verse 6 we read, În Filipeni 4 cu 6 citim:
Do not be anxious about anything, but in everything by prayer and supplication, with thanksgiving let your requests be known to God. Nu vă îngrijorați de nimic, ci în orice lucru, prin rugăciune și cerere, cu mulțumire, faceți cunoscute cererile voastre înaintea lui Dumnezeu. And part of the spiritual battle is praying in accordance, can be won by praying in accordance to Ephesians 6, verse 18. Și parte din câștigarea bătăliei spirituale este să ne rugăm potrivit cu Efeseni 6 cu 18. It says, and pray in the Spirit on all occasions with all kinds of prayers and requests. Care spune, rugați-vă întotdeauna în Duhul, cu tot felul de rugăciuni și cereri. The prayer of requests. Rugăciuni de cereri. This morning, when Răzvan began to pray, I thought he was going to steal my sermon. În această dimineață, când s-a ridicat Răzvan la primul îndemn de rugăciune, am crezut că el urmează să-mi fure predica. The prayer of thanksgiving. Pentru că următorul tip de rugăciune este rugăciunea de mulțumire. We see another type of prayer here. Asta este un alt tip de rugăciune. In Philippians 4, verse 6, we read, În Filipeni 4:6 citim. with thanksgiving, let your requests be known to God. Deci prin rugăciune și cerere cu mulțumire faceți cunoscute cererile voastre înaintea lui Dumnezeu. Many examples of thanksgiving prayers can be found in the Psalms. Putem găsi multe exemple de rugăciuni de mulțumire în Cartea Psalmi. With a prayer of thanksgiving, we're not asking God to do something for us. În rugăciunea de mulțumire, noi nu cerem lui Dumnezeu să ne facă absolut nimic, Or to give us something. nici să ne dea ceva. We're not even asking Him for direction or dedicating our lives to whatever He's called us to do. Nici măcar nu cerem călăuzire, nici nu ne dedicăm viețile. Rather, we just want to thank Him and praise Him for what He's done. În schimb, noi vrem doar să-i mulțumim și să lăudăm pentru ceea ce a făcut El. For this week, we've had a rough week with people being sick. Săptămâna ce au trecut a fost o săptămână mai grea cu oameni care au fost bolnavi. Many people close to death in our close circle. Oameni care sunt aproape de noi, care au stat aproape de moarte. And as Răzvan said, it's very important that we're grateful for what we have now. Și așa cum a spus Răzvan mai devreme, este foarte important să fim mulțumitori pentru ceea ce avem acum. My mom used to say to me, save your tears for something serious. Mama mea obișnuia să-mi spună, păstrează-ți lacrimile pentru ceva serios, ceva mai grav. I would go crying about, something, I didn't sleep very well, or, I didn't have enough food, or something like nothing. Eu mergeam la ea și mă plângeam că n-am dormit bine sau n-am mâncat cât am vrut sau lucruri de genul acesta. But the prayer of thanksgiving is just to tell God and how much we love Him. Dar rugăciunea de mulțumire este doar să-i spunem lui Dumnezeu cât de mult îl iubim. A very good example of this type of prayer appears in Luke 2, verse 20. Un exemplu foarte bun al acestui tip de rugăciune apare în Luca 2 cu 20. It says, the shepherds returned, glorifying and praising God for all the things they had heard and seen, which was just as they had been told. Apoi păstorii s-au întors, slăvindu-L și lăudându-L pe Dumnezeu pentru toate lucrurile pe care le-au auzit și le-au văzut și care erau întocmai cum li se spusese. In Luke 18, verse 43, we read how the blind man glorified God when he received his sight. În Luca 18 cu 43 citim despre un om orb care a fost vindecat și apoi l-a glorificat pe Dumnezeu când a primit vederea. We must remember in how we read in Philippians 4 and 6, be anxious for nothing, but in everything, by prayer and supplications, with thanksgiving, let your requests be known to God. Amintim din nou Filipeni 4 cu 6, care spune să nu ne îngrijorăm de nimic, ci în orice lucru prin rugăciune și cerere cu mulțumire, să facem cunoscute cererile noastre înaintea lui Dumnezeu. This lets us know that even when we're praying the prayer of faith, we always have to intersperse this with worship and praise and thanksgiving to God. Acest lucru ne spune că chiar și atunci când ne rugăm rugăciunea de cerere sau de credință, întotdeauna să intercalăm aceste cereri cu mulțumire, cu închinare înaintea lui Dumnezeu. The prayer of agreement, the prayer of request, the prayer of faith, the prayer of thanksgiving. Rugăciunea de învăire, rugăciunea de cerere, rugăciunea de mulțumire. I'm just testing your memory. And also, it's recorded. Okay. The prayer of consecration is another prayer. Rugăciunea de consacrare este un alt tip de rugăciune. Sometimes prayer is a time of setting ourselves apart to follow God's will. Uneori rugăciunea poate fi un timp în care ne
dedicăm ca să urmăm voia lui Dumnezeu. I know that many of us at the moment are in the valley of decision. Mulți dintre noi în această perioadă suntem într-o vale a deciziei. We're seeking God what we should do with our lives. Îl căutăm pe Dumnezeu ca să aflăm ceea ce ar trebui să facem cu viețile noastre. And this is a prayer that will help us to see clearer how we're walking with Him. Și aceasta este o rugăciune care ne va ajuta să vedem mai clar modul în care trebuie să umblăm cu El. Jesus made such a prayer in the night before His crucifixion. Iisus a făcut o asemenea rugăciune în noaptea înainte de răstignirea Lui. In Matthew 26, verse 39, it says this. În Matei 26 cu 39 spune așa. And going a little further, he fell on his face and he prayed, saying, My Father, if it be possible, let this cup pass from me. Nevertheless, not as I will, but as you will. S-a depărtat puțin, a căzut cu fața la pământ și s-a rugat. Tată, dacă este posibil să fie îndepărtat de la mine paharul acesta, totuși nu cum vreau eu, ci cum vrei tu. Here we read that Jesus was actually praying in effect, if there's any other way to do this, let's do it that way. De fapt, vedem aici că Iisus se ruga, Doamne, dacă există o altă cale prin care putem face acest lucru, haideți să facem așa. But the key for Jesus and the key for us were in the next few words that he said. Însă cheia pentru Iisus și pentru noi se află în următoarele cuvinte. Nevertheless, not my will, but yours. Totuși, nu voia mea, ci voia ta. We pray that God's will would be done, even when we don't know what His will would be. Noi ne rugăm ca voia lui Dumnezeu să se facă, chiar și atunci când nu știm care este voia Lui. We don't know if any alternative path would appear that will be equally correct or godly. Nu știm dacă o să apară și o altă cale alternativă care ar fi tot așa de corectă sau de creștină, să spunem așa. But in the absence of direct instruction, Dar atunci când lipsește instrucția clară, directă, the prayer of consecration and dedication says we will allow God to set our direction and make our decisions. rugăciunea de consacrare sau de dedicare spune că o să lăsăm pe Dumnezeu să ne călăuzească și să ia deciziile. Prayer of consecration and dedication works when we have two or more godly alternatives before us. Rugăciunea de consacrare sau de dedicare funcționează atunci când avem două variante în fața noastră și amândouă sunt la fel de corecte sau de bune. I hope you're listening this morning. If you're in the valley of decision, Sper că ascultați în această dimineață. Dacă vă aflați într-un punct în care nu știți ce să decideți, the prayer of consecration and dedication works when we have two or more godly alternatives before us. această rugăciune de consacrare, repet, că funcționează atunci când avem două sau mai multe variante în fața noastră și fiecare este la fel de corect sau de plăcut în ochii lui Dumnezeu, după gândirea noastră. But we don't have a clear sign at the time which direction we should go. Dar nu avem un semn clar în acel moment ca să știm în care direcție ar trebui să urmăm. I've learned that when the direction's unclear Eu am învățat că atunci când direcția îmi pare neclară and all the options are good and godly options, și atunci când toate opțiunile care îmi stau în față sunt bune și sunt plăcute lui Dumnezeu, this is the perfect time for us to say, okay, God, I'm going to go for option A. asta este momentul potrivit să spunem, ok, Doamne, eu o să merg pe varianta A. Believe me, if you make a mistake, God will soon pull you back if it's the wrong mistake. Credeți-mă că dacă o să greșiți, Dumnezeu poate foarte ușor să ne atenționeze și să ne aducă înapoi. If our lives are consecrated over in all of the other areas. Cu condiția ca viața noastră să fie consacrată sau dedicată Lui în toate celelalte domenii de viața noastră. We need to know where we're going. Trebuie să știm unde ne îndreptăm. And God's way is best. Și calea lui Dumnezeu este cea mai bună. Prayer of intercession. Rugăciunea de mijlocire. Many times our prayer requests are for other people as we intercede for them. De multe ori, cererile noastre de rugăciune sunt pentru alții, în timp ce mijlocim pentru ei. In 1 Timothy chapter 2, verse 1, we read, În 1 Timotei 2 cu 1 citim, we're told to make intercession for everyone. ni se spune să facem cereri, rugăciuni, mijlociri și mulțumiri pentru toți oamenii. Jesus serves as a great example for us. Isus este un exemplu foarte bun pentru noi. And the whole chapter of John 17 is a prayer for Jesus on behalf
of his disciples and all believers. Și întregul capitol din Ioan 17 este o rugăciune a lui Isus pentru ucenicii lui și pentru toți credincioși. What does the prayer of intercession mean? Ce înseamnă rugăciune de mijlocire? It means that we're acting on prayer on the behalf of someone else. Înseamnă că noi ne rugăm pentru altcineva. Many of us in this room need to learn about the prayer of intercession. Mulți dintre noi trebuie să învățăm despre rugăciune de mijlocire. This person that we're praying for may be incapable of praying for themselves. Această persoană pentru care ne rugăm poate nu este în stare să se roage pentru el însuși. Perhaps he's on drugs or mentally confused. Poate folosește droguri, poate este confuz. Maybe the person is so sick that they can't even muster enough energy to pray for themselves. Poate persoana respectivă este atât de bolnavă încât nu are energie destulă să se roage singur. Intercessory prayer involves praying for others, and maybe in a general way, for such things as praying for the whole church or for the government or the things that need prayer in our circle. Deci rugăciunea de mijlocire înseamnă să ne rugăm pentru alții și poate într-un mod mai general înseamnă să ne rugăm pentru lucruri precum întreaga biserică sau guvern sau diferite nevoi care există. I never thought that ever in my life I would be called to intercessory prayer. Eu nu am crezut niciodată că în viața mea voi fi chemată la rugăciunea de mijlocire. I always thought it was people, very holy people that prayed with intercession. Întotdeauna credeam că doar oamenii foarte sfinți se roagă rugăciunea de mijlocire. And I just never ever thought that I would be called to pray. Și nu am crezut niciodată că eu voi fi chemată la rugăciunea aceasta. But sometimes in life God sets us apart for times that we can pray for other people. Dar uneori Dumnezeu ne pune deoparte sau ne atenționează ca să ne rugăm pentru alții. And this has been my privilege in the past few years. Și acesta a fost un privilegiu pentru mine să fac lucrul acesta în ultimii ani. The Bible also speaks about praying in the Spirit. Biblia mai vorbește și despre rugăciunea în Duhul. In 1 Corinthians 14, verses 14 to 15. Asta se află în 1 Corinteni 14, de la 14 la 15. Speaks about praying when we are unable to think of adequate words in our own language. Și ne spune despre momente în care nu putem să găsim cuvinte potrivite în limba noastră. And also in Romans 8, verse 26 to 27. Asta vedem și în Roman 8, de la 26 la 27. It speaks about in those times the Spirit Himself makes intercession for us. Și spune că în acele momente Duhul chiar face mijlocire pentru noi. Now this is a subject that Saba will be teaching very soon, as many are already asking about the baptism of the Holy Spirit as the evidence of speaking in other tongues. Asta este un subiect despre care Saba o să vorbească în curând, pentru că sunt unii care întreabă despre ce înseamnă botezul în Duhul Sfânt, ce înseamnă vorbirea în limbi. This requires someone more qualified than me, so it's over to Pastor Saba. Pentru asta este nevoie de cineva mai calificat ca mine, așa că pastorul Saba va avea. So we look forward to this teaching. Abia așteptăm această învățătură. Now with all these different kinds of prayers that we've heard about this morning, Acum, cu toate aceste tipuri diferite de rugăciune despre care am auzit în această dimineață, sadly, I think that we need to be very honest with each other. eu cred că trebuie să fim foarte cinstiți unii cu alții. How's our prayer life this morning? Cum este viața noastră de rugăciune în această dimineață? According to national surveys, which were probably American national surveys, Dacă consultăm anumite sondaje naționale, care cred că au avut loc în America, although it won't be much different here, I'm sure, deși nu cred că stăm foarte diferit aici cu capitolul acesta. Christians pray on the average of 5 minutes a day. Deci aceste sondaje spun că în medie creștinii se roagă pentru 5 minute în fiecare zi. Now that's very revealing, isn't it? Asta spune foarte multe, nu-i așa? Martin Luther once said, Martin Luther a spus odată: as it is the business of tailors to make clothes and of cobblers to mend shoes, so it is the business of Christians to pray. Așa cum este treaba unui croitor să facă haine, treaba unui pantofar să facă pantofi, treaba unui creștin este să se roage. Well, it is the business of Christians to pray, Așa că dacă este treaba creștinilor să se roage, and the national average is 5 minutes a day, și media națională este doar de 5 minute în fiecare zi,
we're going to go out of business very quickly. Nu o să mai avem treabă, nu o să mai avem afacere. Every Christian knows that he should pray. Fiecare creștin știe că ar trebui să se roage. In our hearts, we want to pray. Și în inimile noastre dorim să ne rugăm. We all believe in prayer, theoretically, Toți credem în rugăciune, cel puțin la nivel teoretic. but we're really bad about praying in actual practice. Dar nu ne descurcăm cu practica. It is true that when the Spirit of God comes to dwell in a believer, Este adevărat că atunci când Duhul lui Dumnezeu vine să locuiască într-un credincios, he instinctively wants to communicate with God. el într-un mod instinctiv încearcă și vrea să comunice cu Dumnezeu. He cries out, Abba, Father. Strigă Ava, Tată. However, after a tremendous week of prayer meetings, Totuși, după o săptămână întreagă de întâlniri foarte bune de rugăciune, in spite of all those new spiritual desires that rise in the heart of the child of God, în ciuda acestor dorințe spirituale care se ridică în inima unui copil al lui Dumnezeu, when it comes right down to it, atunci când ajungem chiar la treabă, most Christians, including myself, have a pretty pitiful prayer life. majoritatea creștinilor, și aici mă includ și pe mine, nu avem o viață de rugăciune bună. Quite difficult to say, a pretty pitiful prayer life. Adică avem o viață de rugăciune de toată jena, am spune cel mai bine în românește. Da. We really need to admit it. We're bad at praying. Așa este. Trebuie să recunoaștem acest lucru. Nu suntem buni la rugăciune. Why do you think this would be? De ce credeți că stă așa situația? Well, we begin to pray. Păi începem să ne rugăm. But in a few moments our minds have wandered. Dar peste doar câteva momente, mintea noastră a plecat. And all of a sudden we're thinking about that job that we have to do tomorrow. Și dintr-o dată ne trezim că ne gândim la acea treabă pe care o aveam de făcut mâine, Or the email that we should have sent yesterday. sau e-mailul pe care trebuia să-l trimitem ieri, Or the text that we just have to respond to right now. sau SMS-ul la care trebuie musai să răspundem chiar acum. When we finally remember that we're supposed to be praying, Atunci când în cele din urmă ne amintim că ar trebui să ne rugăm we discover we're not even thinking about God, și constatăm că nici măcar nu ne gândim la Dumnezeu, we reproach ourselves and start again, cumva ne certăm pe noi înșine și începem din nou. only to find our minds wander off again. Și din nou aflăm că mintea noastră o ia razna. Now, you know, I'm speaking about every other church except Kairos. Acum vorbesc despre toate celelalte biserici în afară de Kairos. Because, of course, we know that our church is perfect and everybody loves to pray. Pentru că știm că biserica noastră este perfectă, toată lumea adoră să se roage. In a burst of spiritual enthusiasm, we put together a list to bring our minds on track. Poate se întâmplă să avem, o sclipire de entuziasm spiritual și facem o listă ca să ne ajute să ținem mintea noastră focalizată. Now, I'm very good with lists. Eu mă descurc foarte bine la făcut liste. I've got the prayer requests from the time we did it the last time, and the prayer requests we did it from the time before the last time. I keep my lists. Am hârtiile la mine pe care sunt scrise cererile de rugăciune pe care le-am făcut data trecută, cele le-am făcut înainte de asta. However, praying through the lists gets boring, Însă să te rogi numai pe baza unei liste devine plictisitor. and then nothing seems to happen. Și apoi parcă nimic nu se întâmplă. We lose track of the people that we're supposed to be praying for, and we don't even know if they still have that need that we were praying for then. Pierdem contactul cu oamenii pentru care ne rugam și nici măcar nu știm dacă mai au acea nevoie pentru care ne rugăm. The list gets long and cumbersome. Lista devine lungă și mare. When someone does get healed, we begin to wonder, would it have happened even if we hadn't prayed? Atunci când cineva primește un răspuns la rugăciune, este vindecat, de exemplu, începem să ne întrebăm, păi, poate s-ar fi întâmplat oricum, chiar și dacă nu mă rugăm? Eventually, we finally lose the list. În cele din urmă, pierdem lista. Except for me, because I keep my lists. În afară de mine, că eu păstrez listele. Then we all have this nagging question about prayer. Și apoi, toți avem o întrebare care nu ne lasă în pace cu legătură la rugăciune. What's the point of praying if God already knows what we need of? Și întrebarea sună cam așa. Ce rost are să mă rog dacă Dumnezeu deja știe care sunt nevoile mele? Are we just nagging Him? We just like a wife Noi and a doar husband? cicălim pe Dumnezeu, suntem ca o soție cu soțul ei? Further, if God is ordained whatever is to come to pass, He's already determined the outcome.
Sau mai mult, zicem, dacă Dumnezeu deja are un plan și a hotărât ce se întâmplă, înseamnă că El deja știe ce va fi. And then sometimes we stop to think how strange prayer really is. Apoi, uneori ne oprim și începem să ne gândim, dar ce ciudat e oricum să te rogi. Of course, I know it's nobody here. Sigur că nu vorbesc despre nimeni de aici, vorbesc despre ceilalți. When we're on the phone, Atunci când stăm la telefon, we hear the person's voice and we can respond. noi auzim vocea celuilalt și putem răspunde. But when we pray to God, we can't hear an audible voice in response. Dar atunci când ne rugăm lui Dumnezeu, nu auzim o voce auzibilă, așa fizic, ca și care ne răspunde. It's as if we're talking into air. E ca și cum vorbim pur și simplu în aer. What do you call a person who talks to himself? Și cum îi spui la un om care vorbește singur? A crazy person. Un om nebun, nu? So how do we communicate with a being who is invisible but doesn't speak back to us in an audible voice? Deci cum putem vorbi cu o ființă care este invizibilă și care nu poate să răspundă într-o voce auzibilă? Our prayers become boring. Rugăciunile noastre devin plictisitoare. We say the same things over and over again. Spunem aceleași fraze, aceleași lucruri din nou și din nou. Day after day, the same things. În fiecare zi același lucru. But what's more, our prayers are monologues. Dar mai mult decât atât, rugăciunile noastre sunt un monolog. Often we talk at God. Noi vorbim către Dumnezeu. And I'm going to argue this morning that prayer was never meant to be a one-way communication. Și vreau să vă spun în această dimineață că rugăciunea niciodată nu a fost concepută ca să fie o comunicare doar de un singur sens. Prayer was designed to be a dialogue, a two-way communication between the believer and God. Rugăciunea a fost proiectată ca să fie un dialog, să fie o comunicare în ambele sensuri între credincios și Dumnezeu. In order to understand this two-way dimension of prayer, we need to look at the prayer life of Jesus. Ca să putem înțelege această dimensiune de două sensuri a rugăciunii, vreau să ne uităm la viața de rugăciune a lui Isus. First thing that we notice when we study the life of Jesus, that he was a man of prayer. Primul lucru pe care îl observăm atunci când studiem viața lui Isus este că el a fost un om al rugăciunii. It's very interesting because he was God in human flesh, and yet he still felt a need to pray. E foarte interesant pentru că Isus era Dumnezeu în trupul uman și totuși el încă simțea nevoie să se roage. What situations did Jesus pray? În care situații s-a rugat Isus? At his baptism, Jesus prayed. La botezul lui, Isus s-a rugat. In Luke 3, verse 21 to 22, în Luca 3, de la 21 la 22, Jesus sought God's help as he began his public ministry. Isus a cerut ajutorul lui Dumnezeu în timp ce a început lucrarea lui publică. After the miraculous feeding of the 5,000, după hrănirea miraculoasă a celor 5.000 de oameni, in Matthew 14, verse 22 to 23, în Matei 14, de la 22, this teaches us that Jesus balanced his life between public ministry and spending time alone with his Father. Asta ne învață că Isus a reușit să facă echilibru între lucrarea lui publică și să petreacă timp singur cu Tatălui. He prayed after a busy and exhausting night of miraculous ministry. El s-a rugat după o noapte ocupată, foarte obositoare, în care a făcut lucrare miraculoasă. In Mark 1, verse 32 to 35. În Marcu 1, de la 32 la 36. It says that Jesus was given to the point of exhaustion, given so much, but now he senses the need to withdraw upon God's power. Ne spune acolo că Isus a dat din el până când a fost epuizat și a simțit nevoia să se conecteze cu puterea lui Dumnezeu. Jesus prayed before he chose his disciples. Isus a rugat înainte să-și aleagă pe cei 12 ucenici. In Luke 5, verse 16, he prayed when he was becoming increasingly popular. În Luca 5 cu 16, Isus a rugat în acea perioadă în care devenea tot mai popular. That his popularity wouldn't swerve him from the course that God had set for him. Ca această renume pe care avea să nu îl devieze de la direcția pe care avea Dumnezeu pentru el. And he prayed before he went to the cross. Și s-a rugat înainte să meargă la cruce. He must have been going through an unimaginable soul suffering. Cred că a trecut printr-o suferință sufletească de neimaginat. And he felt keenly the need to spend time with his Father. Și a simțit nevoia de a petrece timp cu Tatălui. Jesus prayed in a secluded place. Isus s-a rugat într-un loc retras. He prayed in the wilderness. S-a rugat în pustie. He prayed on the mountain. S-a rugat pe munte. He
He prayed while he was alone. S-a rugat când era singur And he prayed in the Garden of Gethsemane. și s-a rugat în grădina Ghețimani. It lets us realize that there's no special place for us to pray. Și acest lucru ne spune că nu există un loc special în care trebuie să ne rugăm. God is everywhere and he hears our cry wherever we are. Dumnezeu este pretutindeni și El aude strigătul nostru oriunde suntem noi. What do you need to pray about today? Pentru ce trebuie să te rogi astăzi? I know there's been a lot of scriptures this morning Știu că au fost foarte multe referințe din Biblie în această dimineață and information on prayer. și foarte multe informații despre rugăciune. But we need to realize the power that there is in prayer. Dar trebuie să conștientizăm puterea care este în rugăciune. If we can only grasp the change that will happen in our lives if we invite God into our hearts. Dacă am putea înțelege schimbarea ce s-ar întâmpla în viețile noastre dacă l-am invitat pe Dumnezeu în inimă. We would give him control of the things that burden us. I-am dat lui Dumnezeu control peste lucrurile care ne povărează. We would surrender the decisions that we have such difficulty in making. Am renunțat la deciziile care sunt atât de grele de făcut. We would allow him to speak into our situations at work. I-am permite să vorbească chiar în situațiile pe care le avem la muncă. This morning I invite you to cultivate the discipline of prayer in your life. În această dimineață vreau să vă invit să cultivați disciplina rugăciunii în viețile voastre. If you want the power to walk in this Christian pathway, Dacă vrei să ai puterea de a umbla pe cărarea creștină, if you need strength to keep you away from things that would bring you down, dacă ai nevoie de putere ca să te țină departe de lucruri care te-ar trage în jos, if your family's in a mess, dacă familia ta are probleme, if we need deliverance from drugs or alcohol or pride, dacă avem nevoie să fim eliberați de droguri, de alcool, de mândrie, we need to allow God in his wisdom to come into our lives and change the situation. trebuie să-i permitem lui Dumnezeu, în înțelepciunea Lui, să vină în inimile, în viețile noastre și să schimbe situația. Prayer is asking, Rugăciunea înseamnă să cerem, communicating with God. înseamnă să comunicăm cu Dumnezeu. He already knows the difficulties we have, this is true, El deja cunoaște dificultățile pe care le avem, e adevărat, but he's a gentleman. dar El este un gentleman. He's waiting for us to come to him El așteaptă ca noi să venim la El and to ask. și să cerem. God bless you this morning. Dumnezeu să vă binecuvânteze. Amin.